Bun venit la a treia lecție legată de liste simplu înlănțuite. O să încercăm astăzi să rezolvăm două probleme de pe site-ul pbinfo.ro și prima problemă pe care încercăm să o rezolvăm este problema 2563, care spune că avem o listă simplu înlănțuită în care informațiile, cheile nodurilor sunt în ordine crescătoare. Și având funcția cu acest antet, trebuie să în cadrul funcției să inserăm valoarea x în listă, astfel încât nodurile să aibă în continuare cheile în ordine crescătoare. Vom lua întâi structura de aici, care diferă puțin față de ce făcusem noi de obicei. Informația este tot info, iar legătura este de data aceasta URM. Bun, deci vom copia și antetul funcției. Și înainte să rezolvăm, să luăm un exemplu ca să ne dăm seama cum se va proceda. Să presupunem că lista noastră conține nodurile 3, 6, 8, 8, 10, 20. Acum, apar două cazuri posibile atunci când x este, de exemplu, 2 și atunci inserarea trebuie să se facă la începutul listei. Un caz poate fi când x, să spunem că este egal cu 15 și atunci se inserează după nodul 10. Sau când, gen 100, când x este 100, atunci inserarea nodului se va face la sfârșitul listei. Bun, avem aici pointerul pe el la începutul listei și este transmis pe referință tocmai din cauza că primul nod poate deveni nodul care memorează chiar informația x. Deci vom verifica încă de la început dacă x este mai mic sau egal decât nu leg, ci info. Dacă este mai mic sau egal, atunci înseamnă că se face inserare la început, adică clasic Q info este x, q leg este la p, p este primul nod din listă și acum p este egal cu q, mut pointerul, p este la primul nod din listă. Bun, și return. Am încheiat cazul în care x este la primul, va deveni primul nod. Dacă nu se face inserare la început, atunci o să avem nevoie chiar de doi pointeri, să-i spunem Q și R, și vom proceda în felul următor. Vom parcurge situația care este 15, da? Deci, parcurgem fiecare nod atâta timp cât informația este strict mai mică decât X. Am ajuns deci pe nodul 10, 10 în continuare este mai mic decât 15, ajungem pe nodul 20 cu P, deci vom ajunge cu P aici și atunci trebuie să inserăm înainte de nodul P. Asta înseamnă că cel mai bine este să folosim un nou pointer R care să rețină nodul precedentului P. Și vom face inserarea noului nod 15 cu informație 15 după nodul referit de R. Deci plecăm cu R egal cu Q este egal cu P. Și acum cât timp Q diferit de nul, e posibil să ajung la nul dacă am x egal cu 100. Și
info este strict mai mic decât x, atunci facem întâi în r păstrez adresa lui Q și cu Q merg la următorul nod din listă. Bun, când am ieșit, înseamnă că voi va trebui să inserez noul nod după R. Și pentru că acum Q nu mai trebuie, voi folosi Q pentru a mă referi la nou nod. Așa. Q info este X. Q leg este la R leg. Operația de inserare după nodul R, așa cum l-am mai studiat la lecția 1. Și R leg este egal cu Q. Bun. Să facem o verificare. Nod este cu N mic, nu cu N mare. Și mai avem aici. Așa este structura definită în problemă. Da, am scris leg în loc de urmă. Am modificat peste tot. Bun, acum pare că totul este în regulă. Numai că trebuie să creăm o listă ca să putem verifica funcția noastră. Deci, voi face o funcție care adaugă la începutul listei ca să creez o listă rapidă, rapid, și apoi voi apela inscresc. Spunem Q, aici o să declarăm nodul P la începutul listei, așa, creăm un nou nod, Q info este egal cu X, Q urm este egal cu, adăugare este la început, deci egal cu P, și apoi P egal cu Q. Bun, facem pentru I de la 3, să spunem, I mai mic sau egal decât 30. Nu, trebuie să facem invers, de la 30 la 3. I egal cu I minus 3. Mergem înapoi din 3 în 3 și facem add de I. Așa. Mai facem o funcție care să parcurgă lista. Nod Q egal cu P, Q diferit de null, Q egal cu Q leg. Avem informația și un enter. Bun, o să fac întâi parcurgere ca să fiu sigur că nu avem erori steluță. Am uitat că e pointer. Leg, iar am scris leg în loc de urm. Așa. Bun. Am rezolvat cu erorile și într-adevăr se afișează în ordine crescătoare din 3 în 3 numele de la 3 la 30. Bun, acum putem face apelul funcției inscresc
scriind aici, înscrisc DP și să spunem valoarea 20. Da, mai facem apoi încă o dată parcurgerea ca să vedem dacă tot este în regulă. După 18 s-a inserat 20. Verificăm și pentru o valoare mai mare care se face la începutul, la sfârșitul listei, și o valoare mică, 1, pentru inserare la început. Deci, funcția noastră este gata. Am avut grijă, deci, la două aspecte. Unul, când inserarea trebuie făcută la început, și dacă inserarea se face undeva în interior, ideea este cu parcurgerea cu doi pointeri pentru a putea realiza apoi inserarea ușoară. Să trecem la a doua aplicație. A doua aplicație este problema 1178, fă lista ștergere 2, în care ni se cere, având o listă în care se memorează numere naturale, să se elimine toate nodurile care rețin valori pare. Bun. Deci, să luăm antetul de aici. În exemplul pe care l-am făcut, există și valori pare. Și vom putea verifica apoi ușor dacă rezultatul este așa cum trebuie. Deci, în primul rând, trebuie să eliminăm de la început cheile pare. Deci vom scrie așa: cât timp P este diferit de nul, pentru că este posibil atunci când ștergem, să ștergem toate nodurile. Și atunci lista rămâne vidă. Și pe info modulo 2 este 0. Atunci trebuie să ștergem primul nod. Pentru asta, Q egal cu P. Apoi mergem cu P la următorul nod. Și apoi delete Q. Bun. Și acum, dacă P este nul, atunci am încheiat funcția, înseamnă că am șters tot, toate nodurile. Dacă P este diferit de nul, atunci să vedem pe exemplu acesta. Să presupunem că aveam în față mai multe valori pare. Le ștergeam pe toate. Deci, acum 2, 2, 2 dispare. Și rămâne prima cheie de informație impară. Și acum cum vom proceda? Vom verifica următorul nod ce informație are. Dacă are informație impară, trebuie să eliminăm nodul respectiv. Deci eliminăm nodul de după un anumit nod. Deci aici vom avea o Q și îl eliminăm pe acesta și eliminându-l stăm pe loc cu Q. Îl eliminăm și pe 8, că-i par, stăm pe loc cu Q, îl eliminăm pe 8, să presupunem că aici avem 11, 13, 20, 23, ceva de genul ăsta. În acest moment, după Q, am o valoare impară. Avansez cu Q. După Q am valoare impară. Avansez cu Q. După Q am valoare pară. O șterg și stau pe loc cu Q. Este impară. Avansez cu Q. Și acum, ăsta este ultimul nod și am încheiat. Deci, în continuare, deci Q inițial este la primul nod. Și acum cât timp Q este legătura lui Q este diferită de nul.
Avem două situații. Dacă deci qleginfo, qleg este următorul nod, iar qleginfo este informația memorată la următorul nod. Dacă este impară, atunci avansez cu Q. Altfel, informația este pară. Atenție aici, operatorul săgeată este foarte prioritar, este practic în fruntea operatorilor ca prioritate. Deci, întâi se va lua aici informația și apoi se face modulul 2. Deci nu trebuie să punem paranteză la o astfel de expresie. Revenim. Acum informația următorului nod este pară și atunci ștergem nodul de după Q. Pentru a șterge nodul de după Q, mai avem nevoie de un pointer, să-i spunem R. Și acum R îl poziționăm la următorul nod. Acum, Q, legătura lui Q este la nodul de după R, adică și acum ștergem nodul R. Aceasta este ștergerea pe care am mai efectuat-o. Și acum să vedem dacă avem erori. Aici avem iarăși din obișnuință folosesc leg în loc de urmă. Așa. Nu mai avem erori. Ia să apelăm funcția. Șterge. Șterge de pe. Și apoi parcurgere. Era șterge cu S mic. Așa. Ia să vedem. 6 a fost eliminat, 12 a fost eliminat, 18 eliminat, 24 eliminat, 30 eliminat. Au rămas numai cele impare. Bun, acum vom. Hai să punem aici. Așa, vom mai face vreo câteva adăugări. E să mai vedem o dată ce se întâmplă. Deci aveam lista 2, 2, 2, 12, etc. Bun, am inserat un 1 la început. O să ștergem asta. Ca să rămână cu 2 la început. Și acum avem 2, 2, 2, 12 care dispar toate. 15, 21 și 27. Bun, să vedem și cazul în care avem doar valori pare și într-adevăr aici nu se va mai afișa nimic, nu se va mai afișa nimic pentru că lista este vidă. În acest moment funcția este gata. Vă recomand să implementați cele două probleme de la zero în speranța că ați înțeles foarte bine care este ideea de rezolvare. Vă doresc succes!